Numai că ți-e frică, da? Și știi ce proiectezi, da? Încă o dată. Totul e invers. Și ce ai crezut tu că e așa, e invers. Te-ai sărit, quantum leap, zic cum vrei. Tot ce era, toate programele vechi, acum e invers totul. Cum era? Din pâinea mea, da? O să se facă doldora de pâine. Din vinul meu o să beți toți. Din mâncarea mea o să, da? E invers. Nu mai proiectez nimic. Nimic nu proiectez. Și ceea ce mănânci tu și ce proiectezi, e doar pentru tine, doar o gură. Când proiectezi mult, mănâncă mult din ea. Mulți. Mănâncă din bunăstarea ta multă lume. Imediat se proiectează formele. Da? E energia. Și cum ai adus un pic mai multă mâncare? Ce înseamnă mâncare stricată? S-au băgat alții și au mâncat din mâncarea ta și ție nu ți-a rămas. Ți-a ajuns în formă stricată. Ai înțeles? Nu e ea proastă. E, lasă să fie, să am eu când mă trezesc noaptea. Nu. Noaptea e pentru să dorm. Se trezește noaptea să vezi, Doamne, să iau o gură de bunătățuri. Dar nu iau ceva așa. Iau un măr. Nimic. Nimic. Acolo e, da? Intri în scheze mod, zi, un fel de autoobiciuire, zi cum vrei. Pentru că trebuie să curăți câmpul tău energetic, să nu mai proiectezi aproape nimic. Ai observat, vrei să faci ceva? Ei, nu mai fac asta. Și deja s-a proiectat și a făcut altul. Altul ți-a luat ideea. Nu! E din bunăstarea ta. E toromacă. E cineva acolo, acasă, alo. Ai proiectat. Tu, de ce trebuie tu să proiectezi pentru cineva? Ia că ai bine, măcar las că altul a fost mai deștept și... Nu! E energia ta. Șmaf, bumerang înapoi. Dar cu ce drept ai luat? Dar cu ce drept ai... Da? Înapoi. Vf, trage înapoi. Și s-a năruit casa aia pe care a luat-o de la bancă. Că tu ai vrut să o iei, da? Te-ai răzgândit și ai și trimis bumerangul ăla între dinți care a vrut să o ia în locul tău. Punct. Nu mai merge cum a fost. Nu proiectezi nimic. Tu proiectezi o experiență personală. Cumperi o farfurică mică pentru prăjitură să ai și te uiți, vorbești cu cineva din rude, din vecini, din colegi, din prieteni și omul e la depărtare și folosește o farfurică mică de care ai cumpărat tu pentru nu știu ce, când prăjește nu știu ce cărna, spune pe ea, nu-ți vine să crezi. Tu înțelegi unde ești, tu hrănești lumea din tine. Păi e jumătatea mea, păi e copilul meu, nu mai e așa, ai sărit în altă lume, nu e nimeni, ești doar tu, spațiu. Știu că sună egoistic, știu că fă cum vrei, fă, trăiește cum vrei, da? Cine rezonează bine, cine nu, nu. Am primit un tarot nou, un sexy sensuality tarot. Da. Puterea. În puterea. Ai văzut cum am șfăcat bou breaz, bârlo breaz, l-am șfăcat de coarne și l-a răsturnat. Ok, da? Cine se uită, rezonează. Felicitări! Bun. Asta am zis. Nu mai proiectez aproasta, da? Te-ai gândit, să zicem, și zero, imediat. Vai, dar să nu rămân eu fără puterile mele. Nimic, tai tot, zero, da? Ai curajul să te desparți de tot ce ai. Se transformă pentru că se transformă în altceva. E clipă de clipă. Nu-ți convine ceva? Zero. Zero nimic. Spațiu. O iei de la atom, de la... cum primesc celulele informații și așa mai departe. Asta înseamnă meditația nouă. Ai înțeles? Să mă duc să mă lămuresc. Nu te duci niciunde. Zero. Zero pentru tine. Tu intri în mod... ai rămas fără puteri, fără nimic. Zero. Și, da? Se domino din tine, toată lumea a rămas fără puteri. Punct. Și nu înțelegi ce s-a întâmplat. Pentru că tu ai hotărât în lumea ta. Se transformă în altceva la nivel în ADN celular. Zi cum vrei. Ok, femeia asta nu știu ce vorbește. Înțeles? Tu hotărăști. Tu ai dreptul ăsta. Ai talentul ăsta de a băga în serios lumea ta. De a transforma lumea. Cum? Intri în zero. Intri în zero mod. Zero punct. La toate nivelele. Punct. Da?
ai gândit ceva. Experiență personală, colectivă. E un gard și nu e nimeni, da? E în paragină, o bucățică, un loc. Și tu stai și te bronzezi în ogradă și zici, domnule, dar de ce e locul ăsta de paragină? Vecinii să nu-l folosească, ție nu-ți trebuie, că tu nu proiectezi așa ceva. Dar vecinii să-l folosească în folosul lor până se găsește stăpânul. Tu te gândești. Tărămagă, alea, e cineva. Și a doua zi te sperii când vezi că nu numai vecinii ăia, dar și ăia alți vin și stau așa și se uită la pământul ăsta minunat, cum să-l acapareze. Și uite așa, încet, încet, și se fac și niște acte și se trezește, nu știu care aici, omul care vine să-și ia pământul, nu mai are nici, nu că pământ, nici actele, nici nimic, înțelegi? Șmaf, zero, nimic. Cum faci asta? În căpșor, da? Zero nu s-a întâmplat. Nu. Și cum mai faci? Se uitau ele. Doamnele și-au adus și domnii și i-au pus la lucru acolo. Și stăteau două perechi așa și... Și se uitau cum să mai, da? Și ce faci tu? Tu erai ascuns. Ascuns. Tu erai ascuns. Tu te bronzai. Te bronzai numai în chiloți. Doamna. Doamna numai în chiloți. Se bronza după niște mormane de pământ pregătite pentru eu știu ce trebuia aici să se sate, să se la ea în grădină. Bun. Și asta e ascunsă după mormanele astea și se bronzează. Și aude gălăgii, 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 se discută ce să se sădească acolo, se bârne deja, se intră tractoarele deja, domnule. Și odată, ca o din asta, din mare zi cu coada, a ieșit Afrodita la 100 de ani, la 100 de ani, numai închelos, numai închelos. A ieșit de după munți și și-a îndreptat pălăria de soare. Stătea și se uita la ei. Dom'le, ai mei patru, două perechi, de bărbați și două femei. Vecini, de vecini, vecini și încă vecini. Au văzut? Au văzut reacții de asta? Și-a scos ochelarii de soare și-a pus la loc? Nevastă s-a uitat la el? Ai la altă la a ei? A înțeles ce? Eu, mama, m-a plecat să iau nu știu ce de acolo de jos. Să-mi așez, nu știu ce. Mă mai ridic odată și îi văd pe ai mei, întorși cu spatele, toți patru. Nu știu unde în altă depărtare se uită. Mă mai plec să mai iau ceva. Nimeni nu mai e. Și nu a mai apărut nimeni. Ai văzut cum? E simplu, e frumos, e artistic. Zero, zero. Zero curat. Înțeles? Curaj și bagă smințele în cap. Acolo. Și e foarte frumos.